puiul de șoim. Puiului de șoim îi este foame, puiului de șoim îi este foame. O găină aș mânca, e preferata mea. Vreau o găină grasă, căci este delicioasă. Găina care-mi place și tot din ea mi-aș face. Puiului de șoim, chiar dacă e pui, de la găină mănâncă tot pui. Ia stai o clipă. Oh, da? Am eu ceva pentru foamea ta. Cel mai bun pentru tine, nu te păcălesc, este restaurantul chinezesc. Sau poate o șaorma, ia zi, vrei? Sau poate guși niște mititei. Gustos, delicios, cocoșul ăsta e tare frumos. Ce-ai zice? E un hot dog cu ketchup și cu muștar. Nu, eu vreau pui, cărniță și te fac tocăniță. De ce nu încerci o costiță? Se înfige în furculiță sau gustă fasolica, o face chiar bunica. E iute o minunăție, o lingi de pe farfurie. Puiul de șoim o să mănânce fasole, puiului de șoim îi place fasolea. Ia-mi eu că te dai pe brazdă. Ce ar merge la fasolea asta? Niște pui. Oh, Ia oh. trește încoace, puiule. Puiul merge bine